bun venit la primul episod al meu cu niște surferi, o să vedeți. Se aude prea tare ceva și cineva nu vrea să înțeleagă. Dar hai să începem. Așa, o să vedeți numele, nu uitați să citiți, dacă știți m-aș bucura. Așa, dacă durează mult timp, da. Nu contează. Acum se încarcă. E foarte frumos. Eu am pe fata aceasta, am jucat și n-am ce să văd. Tot felul. Așa, am revenit pentru că am vrut să nu vedeți voi cât se carcă. Eu am pus asta pentru că mi-a plăcut. Și scuzați-mă că am pus pauză, dar ar trebui să întrerup. S-a întâmplat ceva. Așa. Chiar dacă se aude... Așa. Uitați ce poate face chestia asta. Deci merge să mi-am... Asta mi-am luat o prostie. Bang. Big. Adică mic. Big, mic. Uitați. Și noi trebuie să scăpăm de polițist. Și polițistul să zicem așa că ne-a pus niște capcane. Deci cu acele capcane noi trebuie să ne ferim de ele. Uitați. Și ne-a pus și câte o premiu, să zicem tot așa. Și ne luăm banii, da. Adică măștile, un fel de mască care, uitați, sus aici. Uitați, ne-am luat din greșeală în habar de asta. Și dacă însărniți, vă băgați cu placa în aia, nu-i nimic pentru că vă lasă viața. Adică nu vi se întâmplă nimic. Și uitați, dacă mă văd un pic trebuia. Uite, am un chei. Pentru că eu, da, cum se zice, le-am dat pe toate. Și... Eu nu mai dau un singur acolo. Este vocea fratelui meu. Nu vreau să apăs acolo. De ce? Ascultați dacă auziți sunete de fundație. Ascultați acolo de poveste. Nu trebuie să vedeți de ce? Nu-mi pasă tot atât de tare. O să
băieții.